Știi ce înseamnă a fi om? Potrivit dicționarului explicativ al limbii române, ființă superioară, socială, cu capacitate de gândire și inteligență, cu limbaj articulat și cu poziție verticală a corpului. Mă gândeam, dacă vreți să o luăm chiar și metaforic, parcă tot mai puțini oameni întâlnim. Eu mulți din cei pe care îi întâlnesc, sincer, nu mi se pare că au calitățile acestea. Inteligentă? Întreabă când a citit o carte ultima dată. Gândire? Păi dacă vezi ce cuvinte scoate pe gură, nu știu cum au trecut de filtru gândirea acele cuvinte. Ființă superioară? Față de ce, de animale? Păi când îl vezi cum se comportă, când îl vezi câtă răutate are, când îl vezi cum mușcă, când îl vezi cum zgârie, nu știu, dar sunt animale mai cuminți ca mulți oameni. Limbaj articulat? Să te ferească Dumnezeu ce înjurături scot unii. Ce vorbe porcoase, ce glume proaste. Asta e limbaj frumos? Poziție verticală? Păi tot mai mulți oameni se pleacă la orice, tot mai puțin sunt aia care să stea în picioare pentru adevăr, pentru familie, pentru principii, pentru onestitate, pentru ceea ce contează în viața asta, pentru valorile pe care le avem cu adevărat. Îndemnul meu astăzi pentru tine este: fii om. Avem tot mai puțini oameni. David îi spune lui Solomon înainte să moară: întărește-te și fii om. Împăratul David s-a întâlnit cu mulți, cu multe ființe, dar parcă cu tot mai puțini oameni. Încheie acest mesaj dorindu-ți să fii un om plin de bunătate, plin de respect, plin de bun simț, plin de dorința de a te gândi mai mult la veșnicie, la relațiile cu semenii tăi, de a trăi frumos, de a trăi după cuvintele Scripturii, de a face ceea ce îi place lui Dumnezeu, nu diavolului. Pentru că a zis Petre tuția foarte bine: omul fără Dumnezeu e doar un animal. Fii om!